Salutare și bine v-am regăsit la primul meu videoclip de pe acest canal, care e Clash Royale. Mi-am instalat joaca și am dorit să o jucăm, fiindcă mi se foarte interesantă. Merită să o încercăm. 100%. Așa. Cred că de dată? Cred că da. Știu. Trebuie să-i nimerim pe ei. Primul să dăm cu săgețile. Cu ăsta arată. Să-l dăm aici. Tot aici? Wow! Hai să dăm un de ăsta aici. Și am luat câteva din ei și aruncăm săgeți. Sper să câștigăm, fiindcă, wow, punem ăsta. Îmi place foarte tare joaca asta, chiar dacă nu am mai jucat-o, dar știu că o să joc și în continuare. Bă, dar câți dau? Așa. E foarte interesantă joaca. Haide cu o coroană, haide cu o coroană, te rog. Gata. Așa, îl punem pe ăsta aici. Cred că trebuie să dau una de asta. Ura, am câștigat. Nu vine să cred. Așa. Poate trebuie să dăm volumul mai tare, gata. Da. Sper că trebuie să facem upgrade la ceva. Trebuie să așteptăm. Da, e foarte interesantă joacă. Să-mi spuneți în comentarii ce jocuri mai vreți să încerc. Upgrade. Upgrade la amândouă, wow! Îmi place joaca asta și o să o joc în continuare mult timp. Poate vreo 10 episoade cred că o să o joc. Sau nu. Nu, vreo 3 episoade o să o joc și apoi o să încep și cu o altă joacă, fiindcă poate ați înțeles. Hai să dăm prima cu aceasta. Pe urmă hai cu ăsta. Așa. De multe ori dau cu ăsta roșu, fiindcă îmi place foarte mult. Adică ia mult și de aia. Uitați-vă cât a luat. Și am dobărât-o 2, wow! Bravo! Chiar îmi place joaca asta și o să o joc mult timp în continuare. Am mai câștigat una. Primele episoade o să fie cam un pic mai scurte. Și apoi o să continuăm și cu 10 minute și chiar mai mult. Avem levelul 1. Wow! Chiar dacă am levelul 1, mă bucur că joc această joacă. Upgradăm plus 5. Haide. 132, 37, 45. Așa. Și dacă ceva, eu nu o să editez niciun video. O să vedeți chiar tot. Și mi-arată încă ceva aici, ce naiba. Ne mai luptăm o dată.
Prima dăm cu hai asta. Sper că o să câștigăm și lupta aceasta, fiindcă aș dori să trec și la levelul 2. Chiar îmi place joaca asta, fiindcă sunt unele jocuri care trebuie numai să fii activ, dar aici e foarte interesant. Așa, haide, mergi. Următoarea. Bă, dar câți vin, bă? A, da, ăsta reușește. De haide cu ăsta. Așa. Ăia se duc după gigant. Yeah, încă unul. Așa că pun și eu unul aici. Haide, bă, vă văd cum treceți de mine. Așa. Nu trebuie să-l dăm pe ăsta. Mă, dar câți mai dai scheleți, mă? Câți mai dai? Hai să dăm și noi niște scheleți. Bă, dar pe skeleton îl omoară deodată, mă. Haide să dăm una de asta. Îmi place cu gigantul ăsta să luptă. Las pe ăla, îl omoară, ei. Haide, mă, haide, hai odată să câștigăm. Wow, cât ia de mea. Gata, fraților, am câștigat și runda aceasta. 3 runde la rând am câștigat, mă bucur. Și haideți să deschidem. Până când am jucat 3 runde la rând, am jucat 8 minute. Hop, așa. Haideți să upgradăm. N-avem nimic de upgradat. Gata. Gata, fraților, ăsta a fost și cu acest video. Data viitoare tot o să ne jucăm Clash Royale. Pa, pa!